Un om cu dizabilități este mai întâi de toate un om cu abilități, iar crearea unui mediu favorabil în care să-și pună în valoare personalitatea este garanția succesului personal, dar și al comunității din care face parte. 5.000, aproximativ atâtea persoane cu dizabilități auditive, copii și adulți, sunt în Republica Moldova, asta potrivit datelor Asociației Surzilor. Persoanele cu dizabilități de auz din Republica Moldova se confruntă cu grave bariere de comunicare cu oamenii din jurul lor, pe motiv că prea puțini dintre ei cunosc limbajul semnelor. În țară există doar 21 de interpreți în limbajul semnelor autorizați de către Ministerul Justiției. 6 dintre acestea activează la Chișinău, 3 la Bălți și 1 la Cahul. Ceilalți fie nu mai activează, fie sunt plecați din țară. Astfel, la un interpret revin aproximativ 300 de persoane cu dizabilități de auz. Proporția recomandată este de cel puțin 2 interpreți la 50 de persoane cu deficiențe de auz. Serviciul de interpretare în limbajul semnelor este reglementat de hotărâre de guvern numărul 333 din 14 mai 2014 pentru aprobarea regulamentului privind prestarea serviciilor de comunicare prin utilizarea limbajului mimico-gestual, limbajul semnelor, cu ajutorul interpretului și legea numărul 264 din 11 decembrie 2008 cu privire la statutul, autorizarea și organizarea activității de interpret și traducător în sectorul justiției. Informația amplă despre acte normative și legislative, precum și informația despre activitatea Asociației Surzilor din Republica Moldova, le puteți găsi pe pagina oficială a as.md. Deși lucrează cu persoane cu nevoi speciale, specialiștii nu cunosc sau cunosc, dar parțial, limbajul semnelor. În cele mai dese cazuri, în comunicare, se recurge la scris. O persoană cu deficiențe de auz poate învăța scrisul și cititul doar dacă cel care îl învață știe să-i explice în limbajul semnelor sensul fiecărui cuvânt. Copiii dezvoltă o antipatie față de școală, care nu poate decât să afecteze nivelul general de cunoștințe. Ca urmare, ajungem la concluzia că un copil surd întâmpină dificultăți la admiterea la o facultate sau la o școală tehnică, ca să nu mai vorbim de studii superioare, ceea ce îi afectează ulterior angajarea. Dar ce se întâmplă dacă apare o urgență? Toată lumea știe deja numărul de urgență, 112. Dar cum poate un surd să sune la telefon? Problemele de comunicare apar aproape tot timpul. Chemarea la domiciliu a medicului, serviciile de urgență sau chiar un instalator. Încă o problemă pentru toate categoriile de persoane cu dizabilități este accesul limitat la infrastructura de transport. Pentru persoanele surde, totul este complicat. În primul rând, lipsa informației. Întreaga infrastructură de transport
aeroport, gară de cale ferată și autobuze, nu este concepută pentru surzi. Pare elementar să lansezi informație accesibilă, vizuală, concomitent cu mesajul audio, sau să dotezi autobuzele cu panouri informative electronice, dar, din păcate, mulți surzi se simt străini la ei acasă. Distrugerea barierelor sociale invizibile care separă persoanele surde de restul societății este necesară, printre altele, pentru a rezolva cele mai stringente probleme cu care se confruntă surzii. Una dintre ele, cea mai de înțeles pentru mulți, este nevoia de angajare. Mulți angajatori nu doresc să aibă de-a face cu surzii tocmai pentru că nu îi percep ca pe oameni normali, cu doar o anumită deficiență de auz. Vreau să vă fac cunoștință cu acești oameni. Comunitatea persoanelor cu deficiențe de auz se consideră un grup special care, ca orice naționalitate, are propria limbă, cultură, istorie, propriile reguli de conduită și etică a comunicării. Majoritatea acestor persoane au studiat în școlile speciale de tip internat. Ei, de regulă, își aleg soții din propriul cerc. Prin urmare, putem vorbi despre o anumită comunitate subculturală, al cărei nucleu este format din surzi, din familii de surzi, vorbitori nativi de limbajul semnelor. Pentru a evita neînțelegerile reciproce sau dacă doriți să evitați situațiile incomode, ar trebui să țineți cont de unele caracteristici ale comunicării. Există mai multe tipuri și grade de surditate. În consecință, există multe modalități de a comunica cu persoanele cu probleme de auz. Voce, dactileme, limbajul semnelor, scris pe hârtie sau în telefon. Dacă nu știți pe care să o preferați, întrebați-l. Pentru persoane cu deficiențe de auz, contactul vizual este foarte important, adică fața trebuie să fie întoarsă către interlocutorul hipoacuzic, să existe contact ochi la ochi. Dacă priviți în altă parte, atunci acest lucru poate fi perceput ca nedorință de a comunica, supărare sau neglijare. În timpul unei conversații, fața și gura nu ar trebui să fie acoperite cu mâinile, astfel încât persoana cu deficiențe de auz să vă poată vedea articulația buzilor, iar fața să fie bine luminată. Nu trebuie să strigați sau să ridicați prea tare vocea când vorbiți. Țipetele distorsionează articulația, iar persoane cu un aparat auditiv poate provoca durerea. De asemenea, fața poate părea furioasă, ceea ce vă împiedică să fiți înțeles corect. Principalul lucru este să vorbiți calm și clar, în fraze scurte și simple. Persoanele cu probleme de auz au nevoie de interpreți în limbajul semnelor în aproape toate domeniile vieții. Cu toate acestea, serviciul de traducere este încă subdezvoltat în Moldova, existând foarte puțini traducători calificați. De aceea, chiar și o cunoaștere minimă a limbajului semnelor poate facilita accesul surzilor la informații. Dacă comunicați cu o persoană surdă prin intermediul unui interpret, nu uitați că trebuie să contactați direct interlocutorul,
și nu interpretul. Nu trebuie să implicați interpretul în conversație și nici măcar să treceți la el. Încercați să evitați frazele adresate interpretului în relație cu persoană surdă, precum îți spun, vei traduce mai târziu și altele. Pentru a atrage atenția de la distanță, puteți să clipiți cu lumină din cameră sau cu un telefon mobil, adică să-l porniți, opriți. Puteți bate cu piciorul de mai multe ori în podeaua din cameră. Puteți lovi cu mâna într-un obiect de câteva ori, de exemplu, pe masă. Vibrația va fi resimțită. Dacă persoana cu deficiențe de auz este foarte departe, puteți cere altei persoane să-i atragă atenția. Dacă persoana hipoacuzică este aproape de dumneavoastră, dar cu spatele, nu trebuie să-l atacați din spate. Trebuie doar să-i atingeți umărul sau brațul. Nu vă fie teamă să greșiți și să încercați din nou. Sinceritatea și bunăvoința dumneavoastră vă vor ajuta cu siguranță să stabiliți contact cu oamenii din lumea tăcerii.